Oamenii sunt în general pentru mai mulți bani la buget. Să fie pentru profesori, pentru autostrăzi, pentru spitale și așa mai departe. Dar fiecare leu în plus la buget e un leu în minus în buzunarul unor cetățeni. Și dacă bugetul țării este binele suprem, atunci haideți să punem taxe de 100% pe salariu și pe profit, să dăm statului fiecare leu câștigat de oameni sau de firme. Absurd? Nu numai absurd, dar și nefuncțional. Sistemul ăsta se numește comunism și nu funcționează. Și atunci dacă 100% e prea mult, cât trebuie să fie impozitele? Care e nivelul la care statul are destui bani ca să-și îndeplinească funcțiile, iar cetățenilor și firmelor le rămân suficienți bani ca să găsească plata impozitelor corectă? C. Northcote Parkinson a fost un romancier și istoric englez pasionat de economie. Este cunoscut pentru celebrele legi ale lui Parkinson pe care le-am explicat în filme de tip shorts în trecut. Le-am pus link-urile în descrierea acestui video dacă doriți să le vedeți. În cartea The Law and the Profits, pe care eu am citit-o în spaniolă ca Cuidado con los impuestos, la segunda ley de Parkinson, istoricul abordează chestiunea ca un istoric. Asta înseamnă că investigează nivelul impozitelor de-a lungul istoriei și reacția la acestea pentru a descoperi care sunt limitele impozitării. De-a lungul istoriei, impozitele s-au menținut în general sub 10%. Când seniorul feudal, faraonul egiptean sau banda care controla un teritoriu se apropiau de 10%, oamenii se revoltau sau plecau în altă parte. Când oamenii nu aveau unde să se ducă în altă parte sau erau legați de locul în care se aflau, se puteau impune impozite mai mari. J.R. McCullough explica în epoca victoriană: opresiunea, s-a spus, elevează oamenii în eroi sau îi reduce la sclavie. Și impozitarea, după magnitudinea și modul în care se impune, transformă oamenii harnici, întreprinzători și prosperi în indolenți, apatici și săraci. McCullough presupunea că un impozit direct pe venituri între 15 și 20% ar fi întâmpinat cu mare rezistență. Dacă ar fi ridicată la un nivel mai mare, la 10, 15 sau 20%, ar putea provoca cea mai exagerată evaziune și ar putea contribui mult la subminarea simțului onoarei, care este singurul fundament sigur al probității și virtuții națiunii. În 1923, Lordul Keynes observa că impozitele dincolo de un anumit nivel cauzează inflație. Acest nivel era, în opinia lui, în jur de 25% din venitul național. Finanțarea celui de-al doilea război mondial a adus o creștere încă și mai mare a impozitării, ceea ce a testat limitele acesteia. Sir Stanford Cripps observa că taxele au urcat la 25,4% din PIB în 1938, 39,8% în 1947 și 40,1% în 1950, fără să aibă loc, cel puțin aparent, o catastrofă economică. Într-adevăr, nicio catastrofă imediată nu a lovit Marea Britanie, deși cetățenii ei au fost impozitați masiv pentru mai mulți ani la rând. O explicație a fost că cetățenii pot plăti impozite elevate atunci când cred că existența națiunii este în pericol. Când impozitele rămân însă la cote ridicate, efectele economice se acumulează și economia intră într-o pierdere de competitivitate lentă, dar implacabilă. Țările care au intrat în primul război mondial cu cel mai ridicat nivel de taxare au fost, în ordinea aceasta, Imperiul Britanic, Franța și Imperiul Austro-Ungar. Au fost cele care au pierdut cel mai mult economic ca pondere mondială în perioada interbelică. Merită amintite cuvintele lui Thomas Jefferson, în timp ce le comparăm cu situația noastră actuală în 2024. Consider economia ca fiind prima și principala virtute, iar datoria publică ca fiind cel mai de temut dintre pericole. Pentru a păstra independența, nu trebuie să permitem guvernanților noștri să ne împovăreze cu datorii publice. Trebuie să alegem între economie și libertate sau risipă și servilism. Dacă contractăm astfel de datorii, vom ajunge să plătim taxe pe mâncarea și pe băutura noastră, pe nevoile și pe conforturile noastre, pe munca și pe distracțiile noastre. Dacă putem evita ca guvernul să risipească munca poporului sub pretextul că are grijă de el, oamenii vor fi fericiți. Concluzia lui Northcote C. Parkinson, după ce a studiat exemplele istorice, este următoarea. Când nivelul impozitelor ajunge la 10% din PIB, capitalul își începe mișcarea de migrare în afara granițelor țării. Dacă situația internațională sau legislația reușesc să împiedice această migrație, impozitele pot să crească până la 20% din PIB. Va exista însă rezistență sub forma ascunderii veniturilor. Peste 25% se produce o inflație serioasă și, de asemenea, se reduce volumul total al taxelor colectate. Peste 30% din PIB, taxe, se produce o decădere a ponderii țării în comerțul internațional, o scădere a influenței sale globale și regionale. Peste 36% vine dezastrul complet și definitiv, chiar dacă nu imediat. Extracția venitului care depășește această graniță în timp de pace este letală. Prin urmare, 36% taxe din PIB este limita maximă a fiscalității pentru majoritatea statelor.
România a ajuns la 40% cheltuieli guvernamentale în PIB în 2022. Veniturile guvernamentale erau la nivelul de 33% în 2022, diferența față de cheltuieli alimentând datoria publică, care a trecut de 50% din PIB în 2024. De câte ori cresc taxele, ni se reamintește că în Uniunea Europeană cheltuielile guvernamentale reprezintă în medie 49% din PIB. În unele dintre țările vest-europene cele mai dezvoltate, cheltuielile guvernamentale ajung la 55% din PIB. Nu întâmplător, acestea sunt țările cu cea mai mică creștere economică. Aceste țări practic stagnează economic de zeci de ani. În ultimii ani, taxele au tot crescut și mă aștept să atingem curând pragul de 36% descoperit de Parkinson ca reprezentând limita impozitării. PIB-ul României și-a încetat creșterile de peste 3,5% anual și este prognozat să crească sub 2% anul acesta. Probabil că vom ajunge curând la momentul în care o creștere a impozitelor va rezulta în mai puține încasări la buget. Am putea evita toate acestea dacă am reduce cheltuielile statului acum. Din păcate, asta nu se va întâmpla pentru că publicul din România nu este conștient că taxarea tot mai mare se plătește din buzunarul fiecărui cetățean, iar lăcomia clasei politice pare de nestăpânit. Dacă v-a plăcut acest film, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu, pentru că acest film se încheie acum.